Poliție raportată. Rubrica de sănătate. Astăzi discutăm despre durerea de ureche. Ce putem face? Police confirmed 400 meters ahead on stâlp. Company, 1 minute ago, 2 tumba. Chiar așa? Da, pentru aplicătorile de urechi de zodistorere au două căi de acțiune. Glicerina reduce inflamația. Front, laser, police reported ahead. Întreba în farmacii de dezodistorere pentru calmarea durerii de ureche. Picătorile No unclear, but police reported ahead. de